Vă pupic, prietenii noștri din România. Astăzi fac clătite cu brânză și cu mărar. Așa ne plac nouă. L-am făcut de mult, acum vreau să fac. Afară este o zi splendidă. Da? Și am zis, hai să fac niște clătite. Nouă ne plac foarte mult. Da? Și mie și lui Albert, cu brânză, cu mărar, brânză bună, cu mărar, puțin cu sare, puțin dulce, amestecată. Ies niște clătite super, super. Adică am pus și cașiu. Deci, cum în România, cum sunt alunele, e ceva așa mai rotund, așa. Și Albert mi-a pregătit și am pus în ele. Când mănânci așa, simți în gură cum să zdrobesc. Da, afară e cald, frumos, am fost puțin în oraș, am băut o cafea, mi-am simțit bine, am făcut puțin cumpărături pentru casă și am venit acasă și am zis, haide, Albert, ce zici, fac niște clătite? Și uite că m-am apucat să le fac. Da? Vă invit și pe voi să gustați o clătită împreună cu noi. De ce nu? Elena, vino! Vino să mănânci o clătită. Lili. Și Lili, vino și tu? Veniți cu Elena, cu fiica ei. Ne-am bucurat să vină să stăm, să bem un pahar de ceai, să servim o clătită. De chef, de ce nu? Ceai marocan. Ceai marocan cu nana. Cum este Menta. în România menta, Da. așa este la noi nana. Dar marocanii o fac foarte special. Bună. Un ceai. Apropo, tu Da, da. Cu cine tu? Apropo, eu căsătorit cu marocanca. De ce nu? Da, soțul meu e marocan. Eu sunt româncă, el e marocan. Face și mâncări marocănești, îmi plac extraordinar. Și noi bem mult ceai cu nana. De exemplu, după masă, stăm la merpes, deci bem un ceai. Merpese? La balcon. Te le curc în ibrit, în românește. Și mi-a plăcut. Ceai bem dimineața, dar cafea, dar după masă i-a plăcut un ceai cu puțină uga, cu prăjitură, puțin cu... Stăm la balcon. Ne simțim bine. De ce nu? Da, uite imediat. Uite asta. Opa. Plătita mea. Bun, un bun weekend. Specific românesc. De la Vasă, la mine ai văzut? Da. Așa, super. Super, Arată da? super, da. Și gustor bun. Știu să fac clătite, da? Da. Eu specialistă la clătite, Albert la mâncare. Albert face acolo. Adică Albert face tot felul de mâncare. Și orientală și... N-am cuvinte, tot felul de mâncare. Noi vă pupăm și vă dorim o zi bună de aici din Israel. Un weekend bun. Un weekend plăcut. Da. Să fiți fericiți. Vă iubim. Bye.